începe parcursul meu de sci alpinism cu o pereche de schiuri Movement și papuci Movement Carbon Pro. Parcursul undeva are 3-4 km. De la Balme undeva se află la 1800 1900 până la 2600. O pendență undeva de diferența e de 700-800 de metri aproximativ. Cred că va fi o zi prielnică de a schia. Cum am înțeles, astăzi va fi cald și soare, puțin nouros. Și temperatura cred că acolo sus nu va depăși mai mult de 5 grade. Iată aici jos e 16 grade. Jos mă aflu la 700 de metri acum, deasupra mării. De la Rodoredu parcursul începe, dar acum, în aprilie, se deschide bariera de la Rodoredu spre Balme și eu voi reuși să undeva 2 km să le marc cu mașina. Parchez la Balme, 19 km. Parchez la Balme și de la Balme eu voi continua cu schiurile. Iată, strada spre Prale e foarte îngustă. Aici, în timpul iernii, e foarte greu de suit, de urcat. Am intrat în Perier, o localitate care se află spre Prale. Iată, localitatea nu e tare mare.
și iarna. Vara plimbând, iar iarna cu schiurile sau cu ceaspurile. Rodoredul e destul de abrupt el. Și în timpul anului chiar e pericol de a urca, fiindcă este o mare posibilitate de a crea mergând valanghe, fiindcă acolo se așează un strat gros de zăpadă. Iar în aprilie zăpada deja începe să topească și chiar ați putea schia, fiindcă zăpada încă mai rămâne. Și ați putea schia, ce am spus, că ați putea schia fără pericol de lavine, de diferite greutăți care vă întâlnesc în cale, frig, ori, nu știu, zăpadă înaltă. Acolo chiar și bariera de la Rodoredo e închisă și 2 km până la Balme trebuie să le mergeți cu schiurile în spinare. Iar dacă pe cărare aveți norocul să fie o zăpadă, puteți să mergeți cu schiurile în picioare. Dar acum în aprilie bariera e deschisă și eu voi ajunge cu mașina la fracțiunii de Balme și de acolo voi continua cu schiurile. Ca prima dată mie mi-e interesant doar să văd împrejurările, strada. Iată, fracțiunea Pralea, Rodoredo, 2 km. Iată, aici trebuie să luăm la dreapta. Iar la stânga strada continuă spre Prale, orășel turistic. Rodoredo. Rodoredo încă 1 kilometru. Deci strada se îngustează încă și mai mult și pe locuri sunt așa ca un fel de parchege unde dacă din cască vine o mașină din altă direcție, voi puteți să vă opriți la o mașină ca el să treacă. Temperatura a scăzut la 1300, acum sunt 12 grade Celsius. Și deja se înțelege că e sfârșitul sezonului. La Cervinia sezonul se termină pe 30 mai. La piste, iar și alpinismul puteți continua încă o oră. Iată aici Rodoredo. Dar eu de
stazione di Balma. Strada e asfaltată. Chiar erau indicații 1750 de metri Balma. Alături în vale vedem strada pe care se putea de urcat dacă bariera era închisă în timpul iernii. Acolo în vale se vede așa o cărare. Strada vreo 500 de metri a fost asfaltată, iar pe urmă continuă pe stradă așa împietrită. Stradă ca de țară. Dacă mergeți încet, el nu e așa. De greu de trecut. Deci, trebuie să trecem așa niște canale făcute artificial care apa scoboară la vale. La prima privire vă pare că puteți anina mașina jos, dar e făcut așa o măsură că mașina nu se anină. Mergând cu viteză 10-20 la oră, un kilometru devine ca 10 pe autostradă. Iată, observ primele clădiri, vilete, zăpadă aici deloc, dar încă mai am de ca 200 de metri. Iată înainte se observă munții pe lângă care eu voi merge, voi schia. Ei sunt plini cu zăpadă. Nu degeaba au scris în site-ul Gulliver despre parcursul ăsta că e foarte periculos și mai bine de făcut în aprilie. La mine așa s-a primit că eu în timpul anului am schiat pe piste de schiuri, ele erau anul ăsta, le-au deschis și eu și alpinismul anul ăsta nu prea am făcut, iar acum s-au închis pistele, a coincis și ziua mea de a face și alpinism cu ziua care e scris în site. Eu nevrând am venit în aprilie.
știu dacă voi găsim mult zăpadă. Chiar săptămâna trecută a nins ultima din soare. Iar numai că în câteva zile s-a topit. Și zăpadă până ce eu nu găsesc în cale. Vedeți cât e de greu de trecut aici. Lărgimea drumului undeva e cât cu mașina. Puțin la stânga și este riscul de a cădea în prăpastie. Iată primii pași care îi fac. Aici jos e așa de cald că eu nici n-am îmbrăcat mânuși. Vedeți că eu sunt cu mâinile dezbrăcate. Regulăm bastoanele ca ele să aibă măsura potrivită. Și de aici începe plimbarea mea și alpinismul meu la munte. Iată, săptămâna trecută a nins și zăpada s-a topit, iar strada, pământul e umed. Dar acum bate vântul, cred că îl va usca. Iată, dacă va fi gheața asta, schiurile mele movement special pentru gheață. Zăpada așa înghețat, transformat. I-am mai turnat ceară pentru temperaturi calde și ceară neagră pentru murdării de la Swix. Ele mă vor ajuta să schiez. Zăpada s-a transformat în murdar și caldă. Încă data trecută anul trecut la Montgenevre, eu am simțit tot în luna aprilie. Era cald, pe locuri topit, murdar, galben, zăpadă murdară. Am simțit o frânare și mai ales pe zăpadă murdară, schiurile pur și simplu nu mergeau. Pornim și ceasul. E bine ca să registrați, fiindcă la ceas este datele care vă pot ajuta în caz de emergență, cum am avut eu data trecută. Dar aici sper că se va termina cu bine, fiindcă cărarea e unică și la ridicare și la coborâre trebuie să facă aceeași cărare. În așa fel de pierdut e foarte greu. Și mai ales că ea e destul de dreaptă așa înainte, nu știu.
fără curbi și fără păduri. Dacă observați, pădurea încă mai este, dar mai puțin cu alberi. Fiindcă la înălțime 2000 de metri ei vor dispărea cu totul. Iată aici brusc așa ridicăm un deal ușor. Am mers deja, mașina nu se mai vede. După care vom ajunge la frațiune Balma. În internet era scris că am putut ajunge la Balma și cu mașina, dar eu pe așa stradă nu am încercat să urc. Am văzut că e foarte strâmt și am parcat mașina unde este parcare. Înainte de semn care nu permite intrarea. Nu permite intrarea în timpul iernii, iar acum funia e dată jos, dar nu e scris în și lună e de veturi până în și dat. Cred că aici depinde de zăpadă dacă stopești ori. Dar așa stradă, mai bine să o ridicăm mergând pe jos, fiindcă ne încălzim bine de la început. Și cum papușii de și alpinism, ei au o talpă cu zâmțuri așa, care permite și plimblarea pe pietre, pe gheață și pe zăpadă. În caz că lipsește zăpadă, ori gheață, ori un parcurs așa mai abrupt, scoateți schiurile și mergeți cu papuși. Iată, puțin mai încolo se observă vreo 3-4 clădiri, fracțiunii Balme. Undeva am puțin mai mult de 500 de metri. Cred că de la parcare voi ajunge la 1 km. Și pe urmă încă 4-5 km la munte. Mergând pe stradă, e ucel. Și albastru. Frumos. Se ivește în stradă. Nu prea ales el locul potrivit aici. Vine primăvara. Iată încă o mulțime aici. Ei deja se usuc ghiocei. Deja e primăvara în toi. Asta înseamnă că zăpadă nu va mai fi deja aici.
Și vârfuri mai rămâne încă. Zăpadă chiar și în august puteți pe locuri găsi. Multă, desigur. Dar ea rămâne de moment. Fiindcă aici sus nici și în august. Gheața stopește. Dacă de văzut e destul de dur. Special pentru schiurile mele. Mai am puțin și ajung la Balme. Это de la Balme se observă așa o cărăjușă și chiar se văd niște urme de schiuri. Și un deal destul de înalt, dar trebuie ridicat la început. Chiar pe urmă strada de aici nu se vede. Dar presupun că pe locuri poate să fie undeva abrupt, pe locuri nu prea. Eu am calculat undeva, e ca la Roș de Laig. Și la Roș de Laig e pista roșie. Care are cartele ridicate cu zăpadă. Au exagerat cam pe internet că au scris în aprilie. Nu știu, poate sus, da. Iar hai. Iar aici, jos la Balme, cred că se poate schiat tot anul. De ajuns la o cotă nu prea și la o stradă nu prea abrupt, ca să nu creați valanghe și vă coborâți chiar până la parcare jos cu schiurile până la Rodoredo. Tot s-a topit. Eu de sătucul Balme. Это aici se poate deveni chiar și cu palatca, fiindcă locul e foarte potrivit. Așa niște beșuri făcute în pietre și alături niște căsuțe. Iată Alpe de Balme. Aici 17.05.2019. Nu știu ce ar însemna posibil înființarea satului. Foarte liber.
45 minute scrie. Alpe di Balma, kilometrul 7. Acolo trecem undeva în 5 minute. Nu știu dacă vreți să le puteți închiria în timpul iernii. Asta prin internet ori. Dacă de venit aici, de vorbit cu stăpânii la vile de închiriat în timpul iernii. Dar cred că mari lăveni aici nu sunt, fiindcă chiar dacă în partea dreaptă se vede așa un munte deodată abrupt, cred că lăvenii nu sunt, fiindcă dacă au construit din 2017 până acum 5 ani căsuțele și nu au fost distruse, înseamnă că lavini aici jos nu sunt. Poate mulți ani în urmă erau, dar acum cu schimbarea climei ninge mai puțin și respectiv mai puține valanghe. Acum merg prima zăpadă. Dacă observați aici, care e pericolul iarna? Nu iarna, primăvara. Că iată, se formează, gheața se dezgheață, iar de sub se formează așa un fel de spațiu care poate să se prăbușească. Îmi pare că ar trebui să se dezgheață pe deasupra, el se dezgheață dinăuntru, fiindcă pământul tot e cald, menține caloare, căldură și în așa fel el se dezgheață de desubt. Deci în unele locuri puteți să vă prăbușiți în zăpadă. Pentru asta trebuie să aveți o lopată ca cu ajutorul ei să vă scoateți din zăpada prăbușită. Cam e foarte abrupt, vă pare că pur și simplu imposibil de ridicat prin așa munți, dar au construit tot așa și podăleți, stărâuri și cărare care vă permite să ajungeți la o câmpie sus, câmpia unde ați putea face freeride. Iată aici strada deja se îngustează. Încă nu îmbrac pe picioare schiurile, fiindcă posibil zăpada să lipsească pe unele porțiuni. Și eu prefer să merg cu papucii. Iată aici e gheață de sub și zăpadă naturală pe deasupra, ea e foarte moale. Când pășesc, intru pur și simplu cu papușii în zăpadă. Dar încă o săptămână, o zi chiar, astăzi, cred că zăpada îmi va ajunge. Uitați și ne-am apărut înainte un câr de vreo 5 căprioare la ele. Văzându-mă, s-au speriat și au fugit într-o parte.
Сердись. Когда свое спидрята continuăm prinde în cadru. Nu se văd. Iată ele deja, uitați-vă, au ajuns undeva la 1 kilometru. Eu am mers vreo 20 de metri, dar căprioarele 1 kilometru. M-a ridicat la o cotă de 1830 de metri. Balme se observă în vale. Uite, iarna pe aici s-ar putea deschiat. Dar acum trebuie să mă întorc cu schiurile în spină. Acolo în vale se observă zăpada topit care merge prin canal formând un râu ușor. Să mă ridic sus la vârfurile care le vedeți. De sus am putea observa muntele Monvizu, care nu se află la o depărtare mare de la locul unde mă aflu acum. Și iată de aici îmi ies în cale vârful Rodoriet cu o mulțime de alte vârfuri. Și chiar îmi apare în cale niște căsuți care eu pe hartă nu le-am văzut. Nu erau însemnate, pur și simplu. Iată aici, dacă prindeți o iarnă cu zăpadă, veți putea întoarce înapoi pe cămălașul ăsta. Acum e izvor, e râu. Trebuie odată de încercat în februarie, ridicat la înălțime unui pericol de valanghe. E ridicat la așa o înălțime unde zăpada este. De exemplu, puteți să vă faceți un plan de la parcare până sus 5 ore de plimbare. De dimineață la ora 9
Deci ajungeți sus la orele 14, o oră de pauză, 15 și până la 17 aveți 17 jumate până și noptează iarna. Aveți 2 ore și jumătate de a vă coborî. Acum la sfârșit puțin zăpadă. Aici jos deloc. Am ajuns la o răscruce unde eu nu prea înțeleg. Văd doar în partea dreaptă, Rodoriedo, 2777 de metri, 2 ore și 50. Și cred că eu voi lua în partea dreaptă. Fiindcă după pod se vede un alt semn care ajunge în direcția spre Trale. Dar aici nu e prea de înțeles, e cărare sau e doar așa o câmpie. Încerc să merg și dacă observ semnuri roșii. Semn și o cărare chiar. Cred că am luat-o corect. Eu mânușul încă nu le-am îmbrăcat. Unica și rău că vântul cam bate pe locuri, dar cum am înțeles, el deja am ajuns la 1900 de metri, dar zăpadă nimic. De aici strada continuă în două direcții, una dintr-o parte Răruș, din partea stângă și altă care Răruș din partea dreapta râului.
Și iată că colele de rodoretă undeva înainte sus. Da, cam drumul e abrupt. Până aici încă ușor, dar pe urmă se va nivela. În partea dreaptă am mers la o cascadă undeva de vreo 50 de metri înălțime. Frumos cascadă. Și continuu drumul mai departe. Aici nu se observă cărarea deloc. În timpul iernii zăpadă. Dar mă ridic puțin mai sus. Să ajung la un semn. Cel mai ușor de suit pe marginea râului. Marginea râului e mai uscat. Mai puțin zăpadă. M-am mai ridicat puțin, deja la o cotă de 1950 de metri. M-am ridicat undeva la nivelul cascadei. Merg puțin ca să dau de vreun semn. Aici e zăpadă așa de adâncă că eu intru până la genunchi în zăpadă.
Pe locuri el lipsește, da, pe locuri. 50 cm. Aici zăpadă este mai mult. Încă sunt cu schiurile în spinare. Dar aici s-ar putea de scos schiurile. Și de mări spune zăpadă. Fiindcă zăpada deja e mare. Scoatem schiurile. Va fi mai ușor. Iată, am așezat schiurile. Picioare. Fiindcă aici zăpadă e mult, dar a început să iasă. Și am mai îmbrăcat și mânuși. E cam sunt orele 11 și mă aflu la cota 2035. De aici trebuie de ridicat scărițele ca pe urmă. Porțiunea dinainte e mai abruptă, dar reușesc la s-a blocat scărița în țintele astea care pe urmă trebuie de îmbrăcat papucul. Iată aici e abrupt, dar cu schiurile eu merg mai repede decât cu papușii, pentru că papușii intrau în zăpadă, iar schiurile reușesc să stau pe deasupra. De asta au fost și făcute schiuri, încă în zăpadă foarte profundă. Fără un anumit sprijin nu veți reuși să suiți, să mergeți pe zăpadă. Iată, se buliază puțin, dar cred că va trebui să îmbrac costumul de ploaie ca să nu mă aud. Și văd dacă nu se va termina. Ori mai sus dacă mă ninge, eu voi îmbrăca costumul de ploaie. S-a ușurat rucsacul cu vreo 3 kg. Acum va fi mai ușor.
Sper că să știu așa intuitiv am luat spre stânga, încă în partea dreaptă nu se vede foarte mulți. Martim într-un canal de munți. Și canalul ăsta îl împarte în partea stângă. Iată, de aici se începe un parcurs foarte abrupt, undeva vreo 50 de metri în 100, adică 1 metru, 50 cm la metru. Ajungând sus, voi vedea ce mă așteaptă înainte. Iată dealul ăsta abrupt. Al reușit să-l faceți cu schiurile. Doar dacă faceți așa niște tornade, niște curbe. Fiindcă dacă pe de dreptul nu prea, doar scoate schiurile cu ei, să mergeți cu ei de mână. Am ridicat la cota 2600 de metri. Zăpada e foarte moale. Pe deasupra e topit. Și dacă noaptea va fi minus, posibil să înghețe. Partea mai important ridicată. Îmi rămâne așa puțin până la Diloșor, unde de aici eu nu reușesc să văd nimic. În partea dreaptă să văd niște urme de valangă mai mare. Dar uitându-mă împrejur nu prea văd urme de valangă. Am ajuns pe vârful Diloșoară și mă uit că mai departe, înainte la prăpastie. Iar partea s-a putut de ridicat. Iată, dați un video. Mine am ajuns. Da, aici pur și simplu e o creastă de munte.
am găsit eu cu strada. Și haideți să mergem mai departe. Iată, aici e foarte abrupt. Câteodată se simte că zăpada lasă de parcă s-ar începe valanga, dar nu dă drumul tare. Tot suntem în oprire. De sub eu sunt acest că sunt undeva vreo 50 cm de zăpadă. Iată, merg mai printre albe, fiindcă copacii țin greutatea. Nu las să se ducă la vale. În direcție. Am ajuns la un loc abrupt foarte și am fost nevoit să scot schiurile. Și să merg cu dânsele în mână. Bine, dacă de mers lângă plante, fiindcă la mijloc poate fi o prăpastie. Iar unde cresc plantele, iată, și deci și m-am spus. Este un strat de gheață care mai ținea, iar mă trebuie pur și simplu de mers. Așa. O poziție delicată. Altfel, intrăm foarte adânc în zăpadă.
Nu i-au pus în aer. Iată, mă iau. Deja la cota 2200 aproximativ. Aici e foarte greu de mers. Trebuie cumva să îmbrac schiurile. Să continui cu schiurile. Am reușit să îmbrac schiurile foarte greu. De vreo 10 minute. Am avut nevoie. Înapoi trebuie să mă întorc chiar pe aici și pe de brusc de luat. Nu în vagonă, dar spre stânga. Aici e foarte abrupt. Va fi foarte greu de schiat. Este tare abrupt. Îți se aude cu crapa zăpada de sub. Era chiar și o urmă de schiuri. Aici, dacă așa de comparat, undeva ca pe pista neagră. E bine pe moment să mergem pe margine unii scopași. La mijloc nu riscăm să rămânem.
vreo 500 de metri de deznivel. În distanța de vreo 2 km. cm la metru. Mai am deal, așa, am vrut. Și acum e ora 12. Planul meu să mă merg 2 ore și jumătate. Și pe urmă să fac măcar jumătate de oră pauză, dacă nu o oră, și să mă întorc înapoi. Din greșeală m-am uitat la ceas incorect, fiindcă am spus cota 2000, dar ca tare eu mă aflu deja la 2300. Fiindcă 2000 era ora când soarele apune, la ora 8. Eu mi-am uitat mai bine la ceas și am văzut că asta e. Nu-i cotă, dar e oră. Deci deja sus zăpada aici e mai natural. Aici sus undeva azi vreo 5 grade. Măsuri la Rodoredo 1700 pe 350 de metri undeva. Probabil 1 kilometru. Pe vârful schiului încă apa nu îngheață, înseamnă că e plus.
Multe e abrupt. Parcursul e foarte greu pentru începători. Aici mai bine să nu veniți. Dar sus vântul bate mai tare. Din caz că vântul începe să bată tare, puteți să vă ascundeți după pietre. Ori să vă coborâți mai jos, dacă reușiți, și să căutați parcursul unde vântul nu bate la dos așa. Cum a fost la Mizanco. Era un vânt foarte puternic. Sus la cole nu puteam sta în picioare. M-am schimbat săpând o groapă și apoi încetișor m-am dat mai jos, iar în pădure vântul nu prea era și pe urmă am avut noroc să terminat. Ceața cam începe să apară. Ceața va fi greu. Iată, am deja 3 ore de la parcare mergând. Deci 3 ore, asta nu e mult. Am avut zile că mergeam, ajungeam și la 5-6 ore. Dar diferența că acolo mă coboram pe pistă. Iar aici, piste noi. Înapoi va fi foarte grea de coborâre. Mă aflu la cota de 1500. Și iată, colele din Rodoriodo se ivește cale. Am avut puține emoții, fiindcă am auzit cum scrapă zăpada de sub în cantități mari. Linișoara 1 de miază. Cred că voi reuși până la 2. Oricum, până la 2 mă urc și mă opresc.
puțin emoții am avut. Din cauza asta, bătăile inimii au ajuns la 180. M-am oprit pe marginea la o piatră ca să nu creez valanga. Și iată, mie îmi pare că după cultușorița de deal se va vedea școlile. Cum am înțeles, acolo pe vârf este o caziermă veche. Dacă reușesc puțin la dos stau. Dacă nu, repede mă întorc acasă. S-a ridicat și ceața. Iar mai departe eu nu văd nimic. Iată, cred că am ajuns eu la cole de Rodoriedo, dar nu voi urca chiar sus, încă foarte abrupt. Nu-i cazul. Deci de aici văd cazierma veche, care vă spuneam înainte. Eu, iată, voi ajunge sus. Vedeți vârful ăsta paralel cu cazierma. Și de acolo încetișor. Opa, iată valanga. Iată chiar în fața mea o valangă. Mama! Nu-i mare. Iată în aprilie valangele sunt foarte. M-am așezat în piatra asta. Iau un ceai. Am mâncat un burger cu cotlet. Iată, nu l-am terminat. Încă soarele apune și am frică că nu voi reuși să cobor. Încă pe umbră foarte greu de văzut traiectoriile dealurilor. Nu lăsăm nici un gurnă. Și acum eu scot pielele și mai pornesc. Iată, eu aproape sunt gata. Ne mai rămâne să încălț a doua schi. Iată, cam greu. Cam greu să încălță, dacă locul nu-i drept. Și iată, lăsăm pe troiul ăsta mare. Am luat un suvenir cu mine, un mic petricic. Și iată, eu de aici mai voi
Coborâm. Umbra să îmi încurc. Iar eu urmez urmele mele. Iată valanga, tot mai mare a fost. Mai sigur ceața s-a dus. Iată. Schema așa cum merge cărarea. Foarte departe. Este riscul de a mineri sub lavină. Eu îți duc până și Murău. Schimb direcția. La Valeș. Am oprit pedala. Urmele le văd să le de aici sau să mai ceață. Bine de oprit la deal dacă de oprit. Fiindcă valanga ies creează la mijloc. Cu 100 de metri eu m-am coborât.
Москві. В Ісус, він какой 90 градусів. Dar de rămas așa înălțimea de mult timp. Это când schiez nu prea se aude cum scârții zăpada de sub. Și dacă o auziți, cum mă descris la țierul. Și m-am urcat. Iată piatra care așa mai mare. Referent. Deja se ved niște urme de valangă. Acolo trebuie de cât mai repede de lăsat. Așa loc. Mulțumesc. Mă dau ușor. Dacă de urcat și o zi sus de odihnut, atunci dimineața se poate. Făcut o viteză mai mare. Dar am făcut o pauză doar de vreo 20 de minute. Nu vrem să mă la o parte. Și vântul.
nu-i puternic. Schiat cu dealul puțin. Și aici e pericolul sunt. Aici a fost o valangă. Dar mi s-a părut mai abrupt când am urcat, iar când la vale îmi pare mai ușor, că mă duc mai repede. Iată, aici nu trebuie să greșesc, trebuie să o duc pe cărarea care am venit. Perico. Trebuie măcar de ajuns la pietre și acolo cumva de întors. Aici e foarte abrupt. Cred că voi face scărință. Voi da cu schiurile înapoi. Ele cumva trebuie de întors. E o margine să observ pământul. Greutatea de azi e ușor, eu reușesc să le întorc schiurile și nu să nu cad jos. Când schiați schel bine, nu trebuie să luați greutăți mari. Ruzacul nu mai mult, 5 kg. Și am sus să-l eliberați. Care se bucați îmbrăcăminte să mă și în caz de căzătură deja zăpada cam frânează mult. Și eu puțin m-am dat la o parte de zona valangă. Ce să se face? E dreptul din asta.
Zăpada foarte mă frânează și eu nu risc. Data trecută mi-am mers tot așa, pe de-a dreptul și am căzut din cauza zăpeză că e frânează foarte. Urmele mele. Vreo 2400 de metri. M-am coborât aproape mai mult de jumătate de zona terenului cu zăpadă. Care e cu zăpadă. Eu nu voi fi nevoit să scot schiurile și să merg. Aici trebuie să urcăm, fiindcă partea dreaptă e un canal foarte abrupt, iar partea stângă e drumul de unde noi am venit. Am să iau cărare. Iată, îmi pare că e și locul unde eu am scos schiurile. Nu știu porțiune. Pe ele. Cred că va trebui să repetăm asta. Iată aici e nevoie de scos schiurile și de mers pe urmele care mi-am făcut mai devreme.
Încă, dacă nu trecem de partea cealaltă, nimerim un canal care e abrupt. Trebuie mers pe urmele făcute de azi. Iată, am ajuns la locul. Iată, eu trebuie să ajung acolo jos. Prin pădurișa asta. Încă nu îmbrac schiorul. Aici sunt mulți arbuști. Este un loc mai potrivit unde asta de făcut. Catarina, sub top, știu undeva de coborât șuie, dar eu am urmărit urmele mele, iar urmele mele de astăzi au fost. Iată pe aici. Iată trec alburi. Plecați schiuri. Mers mai departe. Oricum nu mai am cu schiurile mult. Deci trebuie să sunt deja pe teren. Încerc să încalc schiurile și să mai fac undeva vreo 500 de metri cât mai este zăpadă. Iată, vedeți, deja s-a apărut terenul gol. Am mers puțin și acum am îmbrăcat schiurile. Aici o să greu de urmărit copășerești. Prima căzătură. Dar nimic. Nu vede nimic. Pur și simplu m-am închidicat între copaci. Așa, în gând nu reușesc să mă întorc. Cumva am întors schiurile.
am ieșit la urmele care le-am făcut. Aici, pur și simplu de întors, e cam imposibil. Așa, undeva înapoi îți dau. Așa, sunt la vale. Nu mai dau să ne întorc și pe jos. Iată, am înțeles care e pricina. Păpucul a ieșit din bloc. Și în loc iată, în loc am înțeles acum care e pricina. Că blocajul din urmă la păpuc el s-a zblocat. Când am mers eu l-am zblocat și când m-am pornit am uitat să-l dezblochez. Iată acum simt că scleurile merg. Aici deja pot să mă întorc pe urmele mele. Deci care rușa se strâmtează. Și eu cumva să mă cobor. Nu risc să mă duc în altă parte. Iată, așa cu schiurile întoarse. Iată, observ cararușa. Dacă aici deja ține zăpadă, este risc de a tampona vreo piatră. Iată urmele. Și deja eu o să aproape la sfârșit. M-am ridicat. Observ în partea asta mai multă zăpadă și locul e deschis. Aici a fost volangă, dar ea nu a fost foarte mare și boțurile de zăpadă nu s-au înghețat.
luat-o prin altă parte, am ieșit oricum la urmă. Fiindcă aici, mai departe, că da, îmi pare că s-a terminat. Iată, s-a terminat freeride-ul nostru. Acum cu schiurile în mână, eu va trebui să cobor cu ele în spinare. Nu m-am răzgândit și am hotărât să mai merg puțin cu schiurile. Chiar dacă zăpada aici se termină. Și deja s-a terminat. Iată. Am terminat cu schiurile. Dați să le scoatem. Astăzi nu pot spune că am avut noroc, fiindcă în aprilie riscul de valangă e zero. Dar oricum nu mi-a abrupt. Poate să fie nu numai valangă, dar și riscul de căzături de pietre, crengi, copaci și așa mai departe. Iată, vedeți, eu cu schiurile în mână. Aici pe locuri este zăpadă, pe locuri nu. Caut un loc unde să mă așez. Mai fac o pauză la soare. Iată și văd eu. Aici o văgă unul să nu mai putea deschiat. Dar îmi pare că acolo e o cascată și nu risc. Da, nu. Încă cascata e. Iată, se poate mers până încolo. Întâi de văzut traseul dinainte și apoi poate de întors și de schiat încă puțin. Dar totuși mie îmi pare că acolo e cascată mare. Da, eu mi-am amintesc dimineața că era o cascată, da. Deci trebuie de luat în partea dreaptă și de coborât cumva.
mergeam pe zăpadă, nimeream în cascadă. Și putea să fie mai rău decât o valangă chiar. Și cu ajutorul schiurilor și bani ne coborâm cam țămbonic. Da. Sunt așa niște scăriți care îmi permit să cobor. Dar dacă veneam cu o săptămână mai înainte, poate schiam și porțiunea asta. Am vrut să mă opresc aici unde e mai cald și nu-i zăpadă, dar din cauza vântului puternic sunt nevoit să cobor mai în vale. Și iată, eu spun măcar să ajung la, dacă vedeți înainte, se vede acolo o budcă așa, măcar să ajung acolo. Sper că acolo vântul nu e slab. Eu schiurile le-am scos așa. Vreo 10 metri de zăpadă. Dar uite să putem deja terenul. Și așa caz mă prind la discăring. Uite-ți prin partea externă a schiului. Talpa e mai bine spus. Iar talpa la schi e foarte important. Dacă aveți bani să vă cumpărați în fiecare zi, puteți bea și pe pietre. Tare zăpada nu mai între 100 de metri, dar mai mult. Dar văzând suta asta de metri plină cu eu m-am gândit să mai schiez. Adică de mers am bine, primăvara de mers voi merge. Merg de schiat. Și iată valanga. Dacă eu am prin canal, ajungem la ea. Am ocolit-o. Aici altă. Iată. Cred că ultimii metri. Depinde dacă mai găsesc zăpadă.
parte, uite, cascat. Și aici eu m-am așezat. Și voi face o pauză. Aici jos vântul nu este. Nu bate așa tare. Și eu cred că vreo oră voi sta la soare. Iată soarele. Se ascunde după nouă. Câteodată apare, câteodată dispare. Iată, în partea stângă munte. Și cascata mică. Și e zușor. Aici voi face o pauză de vreo jumătate, o oră chiar. Încă am schiat în măsura așteptării. Este doar orele 15 de zi. Notează la 8. Și eu mai iau 5 ore. Mă întind. Mai am ceai, un măr și un burger. Un mic și mă spăl și mă întorc acasă. Acum m-am așezat și mă relaxez. Iată, voi privi cum nu mă și mișcă. Cum se aude? Opa! Râul din Vlălovani. Pauza s-a terminat. Și de aici eu voi continua calea mea, dar nu spre Cole Rodoredu, dar spre sătucul Rodoredu, care se află la vale, la înălțimea 1600 de metri. Mai precis, eu mă îndrept la parcarea unde am lăsat mașina. Parcarea de la Balme. Cărarea dimineața era mai uscată. De când
abrezat, s-a topit zăpada. Și chiar vedem că și s-a adăugat mai multă apă în râu. Iată, înapoi deja se vede un alt peisaj. Peisaj încă nu verde și nu înflorit cu flori. Are așa un peisaj cu puțină zăpadă și iarbă uscată. Totuși o piatră rară. O să fie niște săruri. Cristali. Și iată, eu am ajuns la sâmbă astăzi dimineață. Eu nu prea înțelegem cum sunt eu. Astăzi niciun om în care n-am întâlnit. Fiindcă aici e cam abrupt și schiorii prefer mai bine pistele decât așa. Observați un fel de barac așa făcut. Posibil iarna când e frică vă puteți opri și încălți. Facem foc. Ori iată la căsuțele și eu observ o fermă de văci. Iată, trec eu de ferma Toja. Cred că așa e denumirea la fermă, probabil. Și mă coboră în vale spre Balme. Iată, eu îmi imaginez aici iarnă, dacă să fie vreo 5 metri de zăpadă, cum aș putea coborî prin canalul ăsta unde acum curge râul. Cred că cu mare azart. Iată, s-a deschis și imaginea cu satul cu Balme. Până la el mai am vreo 1 kilometru. Și apoi încă unul până la parcare. Deci în total 2 kilometri. Iată, dacă continuă pe cărare, nu-i abrupt. Și undeva în jumătate de oră cred că voi ajunge la Balme.
jumătate de drum până la Balme. Păcat, pe cărarea asta nu este zăpadă. Puteam să ajung cu schiurile până la Satuc. Da, dacă venim cu 2-3 săptămâni mai înainte. Numai că cu 2-3 săptămâni mai înainte este riscul de lavine. Aici e foarte abrupt, dar au construit o stradă de țară. Dar ea e bună, acoperit cu zăpadă. Era numai bine pentru de a mă întoarce la Satuc. Am ajuns la pod și de la pod undeva vreo 300 de metri și ajung și în sat. Iată, dimineața eu deja am trecut pe aici. Și iată. O crăpătură. Așa, o mică crăpătură, chiar puteți păși nu corect și să sclântiți piciorul. Și o lună în pod. Deci trebuie să fiți atent la orice pas. În sfârșit am ajuns la orășelul Balme. Iată așa un gărduleț din scânduri, coarjă de și iată și poartă chiar, făcută din lemn. Iată la altul e puțin mai elegant. Lemnul curățit de coarjă și, dar nu-i vopsit. Nu i-a ajuns bani de vopsea, cred că. Și iată un om chiar. Acum voi vorbi ceva cu dânsul. Iată, trec de Balme. Persoana care am văzut-o mi-a povestit mult. Eu voi scrie în comentariile filmului și el mi-a povestit. Undeva am vorbit. El a vrut să rămâi secret, nu a spus numele lui. Nu a vrut să filmeze. Dar mi-a spus, iată, că odată în an, iată, de pe muntele ăsta vine valanga de 3 ori pe an. Adică de la o dată până la 3, dacă mai precis. Anul ăsta a fost odată. Și iată, tot pericolul, iată, în partea asta. Din cauza asta aici nu s-au construit clădiri. Iar 50 de ani în urmă el a povestit că a fost o valangă foarte mare și a doborât toate casele. Nu e clar că 50 de ani în urmă clădirile nu erau așa de trainici. Erau făcut doar din piatră, chiar și fără ciment. Și desigur că ele au fost doborâte. Iată, ei ceva au construit pe delușoare. Așa niște bariere. Dar asta nu ajunge. Iată, eu i-am sfătuit să construiesc un canal. Și chiar și un zid. Dar el a spus că oricum nu ajunge.
Și am mai povestit că aici ninji undeva maxim ajunge la 10 metri de zăpadă, iată jos, iar sus nu mai vorbesc. Anul ăsta, 22, a nins doar un metru, deci undeva la jumătatea casei. Și mi-a spus că a nins în noiembrie și din noiembrie până acum n-a nins niciodată. Deci așa spunem puține precipitații. Prăgelatul se strâmbă nici mai des, în general. Pentru că noi ne aflăm aproape de prăgelatul. Dar din nins nu prea ninge. Deci cum a filmat el că putem schia tot anul împrejur, fiindcă la Rodoredo el a spus că la vine nu prea sunt. Mai mult iată locul ăsta, chiar lângă sat. Greu de crezut, dar spate de încercat într-un an, dar nu de ridicat sus, așa, doar până la o margine și de coborât până în sat prin canal, ori prin păduri, ori și ajung la mașină și ziua de azi e pe sfârșit. Iată ultimii două curduri și eu ajung la mașină. Iată bătrânel mi-a mai povestit că odată valangul în casa lui și a distrus acoperișul, a distrus ușa la intrare care era din partea muntelui. Zăpada a intrat în casă, dar pereții au rămas. Ghiocelul de astăzi care l-am văzut. Și a distrus tot înăuntru. Pe urmă el a scos zăpada și a schimbat poarta mai trainică. Și chiar a făcut așa niște pereți ca în caz de o altă valangă să nu distrugă așa mulți. Deci a întărit pereții. Dar valangă el a spus că după asta n-au mai fost așa puternici. Au fost doar pe alături. Cu schimbarea climei și puține precipitații. Valangele sunt mai puțini și mai puțini. Ajung la prima curbă. I-am povestit de YouTube, dar el oricum n-a vrut. N-a dorit să... A spus că știe, dar nu vrea să dea un interviu, să povestească cuiva ceva.
Dar mie mi-a povestit, eu i-am spus că camera e închisă și nu o filmează. Mie mi-a povestit destul niște informații care pot să vă trebuiască și vouă. Am ajuns și la ultima curbă, după care continui înainte și 100 de metri și sunt la mașină. Am mai povestit moșul că eu l-am întrebat despre dacă cineva oferă casă, apartamentul în chirie. El a spus că majoritatea sunt vânzare. Și nu cunoaște niciunul care o să-l dea în chirie. Are și piste de fondă și metal. Iar aici, așa un sat, poate chiar recunoscut de mulți din voi. Iată, se ivește mașina ultimii 20 de metri și spunem schi alpinul deasă, jumătate plimbare a luat sfârșit. A fost o zi foarte prielnică, deschisă. Puțin vânt, puțin soare, dar oricum a fost cald. În aprilie cald deja. Și puțin zăpadă. Dar norocul să schiez am avut. Iată, astăzi, vineri, 8 aprilie 2022, la ora 17. Eu am terminat cu ziua de sci alpin. Am ajuns cu bine la parcare. Și pot să spun că pista mi-a plăcut. Deci nu e o pistă de schi, e freeride, fără pistă. Și de un nivel cam pentru schiori, de un nivel înalt. Dacă nu aveți practică în schiuri, mai bine așa pistă să nu practicați. Dar așa o mică plimbare ați putea face. Și pe locuri chiar să folosiți schiurile. Am reușit să ajung la Colle de Rodoreto. N-am ajuns până la cazermă, am ajuns undeva. Din cauza valanjei care a început să coboare. Eu am fost nevoit să o iau puțin la stânga, unde am găsit o piatră și m-am ascuns. Acolo m-a schimbat și de acolo am coborât, iată, până la parcare. Am schiat undeva vreo 7 ori
Noi pornim dimineața la orele 8:30. Puteți socoti de la 9 până la 17 sunt 8 ore jumate. Dacă mai precis. Și atât, dacă filmul meu v-a plăcut, înscrieți-vă la canal. Vă zic, o zi bună, la revedere!